Terapia centrului de tineret, dar am zis că este mai important, în primul rând, să începem cu deschiderea acestei mici școli de șahă. Eu am să rog pe domnul profesor să ne spună câteva cuvinte, după care domnul primar și domnul viceprimar și dânsii și, bineînțeles, dacă sunt dintre copii, mai ales că avem aici, o să vedeți câteva trofee, pentru că un mic membru acestei mici școli deja are și performanță în domeniul șahului, e aici lângă noi. Și poate să vă spun și eu câteva cuvinte. Domnule profesor. Bună ziua, bine v-am găsit. Numele meu este Fântână Marin. Sunt antrenor la clubul de șah Cotaisa Turda. Mă ocup de șah de foarte mulți ani. Am scos campion pe bandă. Sper și la Câmpia Cruzii să reușesc să fac același lucru ce am făcut la Turda. Să știți că Turda a devenit, s-a înscris pe harta șahului românesc. Vreau și la Câmpia Cruzii pentru că sunt condiții optime. Pe această cale vreau să-i mulțumesc domnului primar, domnului administrator care s-au implicat direct și văd, îmi place ceea ce văd aici la Câmpia Turzii și o să vă spun dacă copiii sunt foarte serioși o să fie și aici performanță. Vreau să vă spun că la Cotaisa Turda este legitimat un copil care este din Câmpia Turzii, care este în stânga mea și Posoni se numește, care este un mare campion. Puteți să vedeți cupele pe care le-a câștigat în decursul timpului de când se pregătește cu mine. Bună ziua! Eu vreau să completez că inițiativa nu a aparținut doar părinților care se află astăzi aici. Am avut nenumărate solicitări pe site-urile de socializare și cred că merită amintit aici Pilu Covaci, care a avut chiar a chiar insistat pentru ca secția de șah de la Câmpia Turzii să-și continue activitatea, inclusiv prin formarea acestei secții pentru copii. Vreau să vă spun că pe Marine îl cunosc de foarte mulți ani, este un câștig pentru Câmpia Turzii că a acceptat să se ocupe de copiii dumneavoastră. Îi doresc lui succes, le doresc tuturor copiilor care s-au înscris. Mă bucur să văd atât de mult copii astăzi aici, pentru că așa cum a spus și domnul administrator public mai devreme, noi, de la momentul la care am preluat conducerea primăriei, am încercat să investim cel mai mult în copii. Succes tuturor! Așa cum am mai arătat cu ocazie înainte, noi adulții din Câmpia Turzii cam pierdut partida. Prezentul nostru nu prea ne face cinste. De ce să nu recunoaștem, am ajuns un oraș de buget. Cu prezentul nu mai avem ce face, el este așa cum este, încercăm să-l mai reparăm cât putem. Și am hotărât, în urmă cu un an și ceva, împreună cu colegii mei, să ne îndreptăm cu precădere atenția spre viitorul orașului, spre copii. Ați văzut că susținem, prin intermediul bugetului local, tot felul de activități în care sunt implicați copiii, fiecare după aptitudinile, după talentele, după aspirațiile lui. Am și copii, și nepoți. Și la nepoți, am o nepoțică mai mare care e la vârsta periculoasă, ca să spun așa. Și repetate rândul i-am spus că un om puternic nu este omul care se agită, strigă, zbeară. Un om puternic sau omul puternic este omul disciplinat și omul care se controlează. Șahul este un sport al minții. La unii le place, la alții le place să dea cu piciorul minge, la alții le place să facă alte sporturi. Încercăm să asigurăm un evantai cât mai larg, în așa fel încât fiecare copil să-și găsească un loc în care să-și valorifice aptitudinile. Mie îmi place când îi văd pe băiețașii ăștia și pe copiii ăștia. Am aflat astăzi lucruri importante, să zic eu, despre vecinul meu din dreapta. Cinste părinților lui și cinste lui. Și le dorim succes.
le dorim să fie harnici, cuminți și stăruitori în acest domeniu. Cine judecă bine la șah, judecă bine în toate împrejurările vieții. Cine e înțelept la masa de șah, este înțelept și în viața de toate zilele. Eu le doresc să ajungă campioni, ne doresc mie și nouă să fim mândri de ei, chiar și pentru faptul că i-am ajutat și i-am făcut oameni. Vă doresc tot. Dacă cineva dintre greșii din asistență dorește să spună câteva? Campionul. Cel mai bun. Uitați-vă munca. Te uiți la copii și cu ei copii. Acolo este munca de un an jumate. A necesitat foarte multă muncă, muncă suplimentară față de școală, dar lui s-a zis foarte mult și nu este greu. Alături de domnul profesor și de, și de soțul meu, care l-a ajutat foarte, foarte mult, deoarece el l-a inițiat de fapt, a reușit câteva performanțe destul de notabile. Mulțumim mult de tot, văd că el are emoții mai mari decât mine. Bravo. Dar totuși poate încerca să zică două cuvinte. Da, două cuvinte copiilor, ce le dorești? Le doresc sănătate și să ajungă campion, să fie înțelept și să câștige atâtea cupe cât am câștigat și eu și să aibă experiență. Bine! Dacă mai sunt, dacă noi rugăm pe copii, noi ne-am pregătit o surpriză acolo la o mică pizza, dincolo la biblionet. Iar pentru cei mai adulți aici, cu gustare și să avem un pat de vin și să mai schimbăm câteva impresii. Vă mulțumesc! Da? Da, sau domnul profesor să vă spună deci, programul, mă obligă atenție. Deci, puțin să rămână în sală, să discut un pic cu ei, să luați loc la mese, uitați-vă ce, ce condiții aveți. Numai la campionatele mondiale se joacă cum este în sala pe care o aveți în față. Luați loc! Ca să vorbim două cuvinte, să, să stabilim și programul pentru o săptămână. Thank you.